Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile pentru energia lunii noiembrie. Acestea se aplică pentru toți cei care au ascendentul, soarele și luna în Scorpion. Încep în prima parte cu tranzitele astrologice, iar apoi vedem ce ne spune energia din cărțile de oracol, din cele de tarot, dar și din talismane. Pentru voi această lună este despre renaștere, expansiune și eliberarea puterii interioare. Luna noiembrie pentru voi este o perioadă de reconstrucție personală și de luminare a propriei identități. Energiile lunii traversează axele dintre tine și ceilalți, casa 1 și casa 7, dintre minte și trup, dintre frică și putere, invitându-te să renunți la vechile straturi ale sinelui pentru a renaște într-o formă mai autentică. Este o lună în care transformarea nu mai este doar o temă, un gând. Este o chemare profundă a sufletului tău, o nevoie, o necesitate. Marte și-a început tranzitul prin Săgetător, el este și co-guvernatorul vostru prin casa a doua. Casa a doua guvernează valorile, resursele, banii și sentimentul de stabilitate personală, stima de sine. Marte aici te motivează să-ți afirmi puterea financiară și să-ți construiești independența financiară. Totuși, te poate face impulsiv în cheltuieli sau grăbit în decizii legate de bani. Energia sa îți oferă curajul de a-ți valorifica talentele, dar te avertizează să acționezi cu claritate, prudență și să eviți risipa. Într-un sens mai profund, această poziție te provoacă să-ți redescoperi valoarea, nu prin ceea ce ai, ci prin ceea ce ești, pentru că tu ești asul tău din mânecă. Poți avea parte de creșteri financiare, dar în egală măsură să cheltui și fără limită. Am avut și lună plină în Taur, pe casa a 7, care este domeniul relațiilor, domeniul parteneriatelor, partenerul de viață, cei mai buni prieteni, clienții și al proiecțiilor personale. Această lună plină în Taur a luminat dinamica dintre tine și ceilalți, aducându-ți revelații despre echilibru, iubire și reciprocitate. Poți încheia acum un ciclu relațional sau poți avea o clarificare profundă despre ce tip de relație îți dorești cu adevărat sau ce tip de relație ai. Această lună te învață să fii sincer cu tine și să alegi conexiuni care te hrănesc sufletește, nu te epuizează. S-ar putea unii dintre voi să aveți o mare revelație, cum că sunteți într-o zonă de confort și să nu mai fie de ajuns. Venus, zeița frumuseții, a început tranzitul în Scorpion la voi pe casa 1. Casa 1 guvernează identitatea, vitalitatea, imaginea și felul în care te exprimi în lume. Venus, în propriul tău semn, aduce o aură magnetică misterioasă, farmec și atracție. Ești mult mai conștient de frumusețea ta interioară și exterioară și de modul în care energia ta influențează mediul, pentru că ești magnetic. Este o perioadă în care te poți reinventa prin imagine, stil, atitudine și energie. Venus aici, totuși, îți cere și autenticitate. Nu mai poți juca roluri, ci doar să te manifesti așa cum ești, la nivel brut, autentic. Uranus retrogradează în Taur, în casa a 7, iar asta continuă procesul de transformare a relațiilor și a modului în care înțelegi parteneriatul. Schimbările pot fi bruște, cu fel și fel de surprize, dar necesare. Unele conexiuni se pot reconfigura sau chiar rupe dacă nu mai servesc creșterii tale. Această energie își cere libertate autentică în iubire, spațiu pentru a fi tu însuți și curajul de a construi relații bazate pe sinceritate și independență. În consecință cad măștile. El închide, Uranus, un ciclu început în anul 2018. Retrogradează și Mercur în Săgetător, pe casa a doua, și aduce în această casă reflecție în zona resurselor, a banilor, a modului în care îți valorifici talentele și cum cheltui. Poți reevalua planuri financiare, renegocia contracte sau poți revizui modul în care comunici despre propria ta valoare. Este un moment favorabil pentru introspecție mentală, pentru a înțelege ce crezi despre abundență, prosperitate și ce tipare mentale ți-au limitat prosperitatea, ce frici ai legate de bani. Jupiter retrogradează și el în Rac, pe zona casei a 9,
Iar casa noua guvernează călătoriile pe distanțe lungi, studiile superioare, credințele, viziunea despre viață, înțelepciunea, spiritualitatea. Te invită să îți regândești filosofia de viață și să reevaluezi scopul spiritual. Poți revizita o idee, o credință sau un proiect de studiu pe care l-ai lăsat deoparte. Este o perioadă de învățare profundă, prin toate experiențele tale, nu doar prin lecturi, ci la nivel general, experiențe prin care îți extinzi conștiința. Atenție la călătorii, s-ar putea să fie vorba despre relocare, despre chestiuni ce implică străinătatea, să fie un foarte mare dor de casă, mai ales dacă nu te regăsești acum în țara ta natală. Avem și o lună nouă în Scorpion, tot la voi pe casa 1. Este una dintre cele mai importante ale anului, de altfel. Ea marchează un nou început de identitate, de imagine și de expresie personală. Poți începe un proiect major, poți lua o decizie de transformare radicală sau poți pur și simplu să simți că te naști din nou. Aceasta este o lună nouă a regenerării totale, resetare. Un moment în care trecutul se închide și viitorul începe să se contureze prin forța intenției tale. Atenție la emoții, pentru că atragi ceea ce simți, nu ce vrei. Soarele își începe și el tranzitul prin Săgetător pe casa a doua, luminează și el zona valorilor, a siguranței materiale, amplificând dorința de stabilitate și de recunoaștere a propriei puteri. Este o perioadă în care devii conștient sau conștientă de ce meriți și îți clarifici puțin prioritățile materiale. Soarele îți oferă aici energie pentru a construi baza vieții pe valori autentice, nu pe nevoia de validare. Să știi cine ești și cât valorezi. Saturn în sfârșit își reia mersul direct în Pești pe zona casei a 5-a, casă care reprezintă creativitatea, iubirea romantică, copiii, bucuria de a trăi, dar și riscul. Saturn în mers direct aici aduce maturitate în dragoste și în exprimare creativă. Este o perioadă în care îți iei responsabilitățile afective în serios. Iubești cu profunzime, dar și cu discernământ, cu empatie, cu compasiune. Poate aduce stabilitate într-o relație de iubire sau cu copii, dar și necesitatea de a fi sincer despre ceea ce vrei cu adevărat. Saturn aici te ajută să te maturizezi, să fii foarte responsabil. Venus își începe și ea tranzitul prin Săgetător pe casa a doua și amplifică nevoia de confort material, frumusețe și siguranță. Poate aduce câștiguri financiare deodată, cadouri sau o perioadă în care munca ta este foarte apreciată. Este și o vibrație de autovalorizare. Cu cât îți recunoști mai clar talentele, aptitudinile, cu atât atragi mai multă prosperitate. Pot fi bonusuri, promovări, creștere de salariu sau bani veniți din investiții. În concluzie, pentru voi această lună aduce renaștere, aduce la nivel de identitate, o nouă identitate, puteți pierde kilograme, vă puteți schimba înfățișarea, bani mai mulți, atenție la cheltuieli, să nu vă doriți prea multe lucruri, aduce clarificare asupra priorităților, relația cu copiii se poate îmbunătăți, vă asumați acolo niște responsabilități, aduce o iubire matură și, în ultimul rând, Uranus în Taur s-ar putea să aducă niște surprize pe zona de relații, în urma cărora să nu vă pare rău, pentru că este tot răul spre bine. Să vedem acum ce ne spune și oracolul. Intuiție, subconștientul, fantezie, romanță, afecțiune, recunoaștere. Pentru unii dintre voi poate aduce o nouă relație de iubire, dar nu prin a ne vedea, ci prin a ne recunoaște. Noi nu ne-am întâlnit, noi ne recunoaștem dintr-o mie. Poate fi o lună foarte senzuală, o lună în care energia voastră este atât de puternică încât pur și simplu simțiți totul în jurul vostru. Racul unde retrogradează în acest moment Jupiter, ceva ce are legătură cu patria, ceva ce are legătură cu planul internațional, cu spiritualitatea, credința sau cu niște acțiuni legale care implică ceva pe zona imobiliară. Buchetul, bucurie, armonie, fericire, cadouri
pe care le-am menționat anterior și cu Venus în Săgetător. În sfârșit se întâmplă ceva, în sfârșit încasați niște bani care poate vă erau datorați din trecut, apreciere foarte multă, frumusețe la superlativ. Ești un om care le rezolvă pe toate. Uite, și tocmai de aceea ar trebui să nu îi mai cari pe ceilalți în spate, să lași fiecare om să-și învețe lepția. Adaptabilitatea va fi cheia pentru tine începând cu această lună, până în februarie, când Saturn și Neptun își încep tranzitul prin Berbec și vor face o conjuncție la 0 grade. Resetarea programului de viață pentru noi toți. Istețime, o lună în care ești apreciat, o lună în care în primul rând trebuie să conștientizezi tu cine ești și cât valorezi, pentru că ceilalți vor vedea de departe, imediat, ce știi tu. Înalta preoteasă, împărăteasa, foarte multă energie feminină, 10 de spade, un final de capitol, faetonul, progres și 7 de monede. De la zi la zi ești din ce în ce mai bine. De la zi la zi lucrurile se schimbă și se schimbă în bine. A venit timpul să resetezi ceva, să renaști, să schimbi ceva. Ai ținut prea mult timp în viața ta niște gânduri în tine, niște idei, în suflet, niște emoții pe care acum trebuie să le eliberezi. Energia va face de așa fel încât să fii pus în fața unor fapte împlinite în cazul în care nu conștientizezi tu înainte pentru a le elibera voluntar. Pe zona de relații se clarifică niște lucruri. Pe zona de relații unii dintre voi puteți deveni părinți dacă sunteți în acea etapă din viața voastră. În sfârșit se întâmplă, în sfârșit semințele plantate dau roade. Pe de altă parte, poate fi aici un admirator secret care în sfârșit prinde curaj să vă spună niște lucruri sau poate fi o relație la distanță pe care acum să o clarifici, să o rezolvi, să o eliberezi, să te detașezi în cazul în care relația respectivă nu este ceea ce trebuie și nu aduce stabilitate în viața ta pentru că te încurcă energetic și te trage în jos. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre această atracție magnetică, recunoașterea sufletului pereche, dar nu la nivel mental, ci la nivel de simțire. Foarte multă clarsimțire și foarte multă intuiție, dar mai multă ca oricând. La nivel de plan material, te amesteci cu ceilalți, nu știi valoarea, nu știi ce poți să faci și această lună îți spune: uite ce poți să faci, ai niște studii, ai o experiență de viață, folosește-o. Singur le descurci pe toate. Iar în ceea ce privește sănătatea, atenție la sistemul limfatic, atenție la sistemul nervos, la o supra-solicitare a sistemului nervos, atenție de asemenea și la tot ceea ce are legătură cu pieptul, cu tusea, cu astmul, cu aparatul respirator. Regina de cupe, steaua 10 de bâte și pajul de bâte. Se încheie un capitol destul de stresant în ceea ce privește ai voștri copii. Pentru alții dintre voi prindeți putere, nu vă veți mai simți neputincioși, fiecare după caz. Este o împuternicire, este o recalibrare, este o resetare, o regenerare și la nivel de sănătate. Dacă aveți provocări cu coloana, de la zi la zi, încet, încet, prin exerciții, printr-o terapie, printr-un tratament, veți vedea rezultate concrete. Vă eliberați de durere începând cu propriile voastre gânduri. Totul este în sistemul nostru nervos. Pentru alții dintre voi este o lună de iubire. Se întâmplă ceva aici, vă eliberați, vă îndepărtați de o perioadă nefastă pe zona relațiilor de iubire din viața voastră. Sunteți la sfârșit de cicluri. Cicluri importante care vă ajută să renașteți atât la nivel material cât și emoțional. Pentru alții dintre voi este pe zona de relație o declarație de iubire. Iar pentru alții dintre voi este acel moment în care spuneți stop unui parteneriat pentru a o lua de la început, pentru că în sfârșit sunteți conștienți că a ajuns la maximum. Atât se poate aici, atât se poate face. Cineva atât poate face. Să vedem ce ne spune steaua. Regina de monede, stabilitate, apreciere,
stabilitate și la nivel financiar, iar 10 de bâte, uite, aduce lumea. Se închid capitole pentru voi, foarte important această lună, mai ales că este luna voastră, desigur. Se închid niște capitole, în sfârșit vă găsiți un loc de muncă, în sfârșit se întâmplă ceva la locul de muncă, în sfârșit puteți obține niște bani care vă erau datorați, ceva legat de mama, ceva legat de o moștenire se poate întâmpla aici, desigur, înspre binele vostru. Niște bani veniți de nicăieri sau niște bani pe care în sfârșit îi recuperați, poate fi pentru unii dintre voi, și investiție, să învățați o nouă metodă de a face bani prin investiții, prin venituri pasive, prin a vă monetiza talentul, ceva ce știți doar voi să faceți. La nivel de sănătate, umerii pe care purtați voi întreaga lume, o eliberare de povară și în zona copiilor, pentru aceia dintre voi care aveți copii, acolo există o tensiune, există o provocare, veți scăpa de acea provocare, copiii voștri scapă de o provocare, își găsesc un loc de muncă, se întâmplă ceva bun în viața lor, își revin, se recuperează sub o formă sau alta. Și pentru alții dintre voi se soluționează ceva în legătură cu o autoritate, orice ar însemna această autoritate pentru voi. Ori voi sunteți o autoritate și deveniți foarte responsabili, preluați niște lucruri, ori în legătură cu ceva organizație, cu vreo instituție anume. Să vedem ce ne spun și talismanele. Prosperitate și mai mulți bani, uite, începând cu luna nouă din Scorpion, lucrurile pentru voi se schimbă, vă puteți schimba mentalitatea, aveți forță, vă gândiți la lucruri mai optimiste, mai frumoase, niște mesaje de iubire, niște mesaje care vă încântă sufletul. Pe de altă parte, este vorba despre o negociere, să negociați mai mult. Sau, pentru alții dintre voi, este vorba despre un plan financiar care să vă asigure o pensie bună sau să vă retrageți din câmpul muncii. O lună și pentru concedii. Pentru unii dintre voi este timpul să vă relaxați puțin, să mergeți într-o vacanță. Pentru alții dintre voi pot reapărea din trecut niște persoane cu care să clarificați acum situația, cu care acum să vă împăcați, să vindecați acea relație. O iubire nouă pentru unii dintre voi, o croazieră, o direcție nouă pe calea apei, mai multă emoție. Vă puteți îndrăgosti. Pentru alții dintre voi ceva devine oficial, uite, oficializați ceva, vă întâlniți partenerul. Aici avem succes, bani și fericire. O lună foarte bună, dar trebuie să lucrați un pic voi, la psihicul vostru, la ce gândiți. Lumea, se încheie ceva afirmativ, se încheie ceva cu bine, o mare bucurie. Intuiție extraordinar de bună, tăiați răul de la rădăcină, aveți grijă că cineva s-ar putea să vă vândă iluzii, iar voi să credeți, folosiți-vă intuiția. Venus în Scorpion, Venus în Săgetător, pe de o parte vă aduce putere, magnetism, putere în cuvânt, o aură foarte magnetică, pe de altă parte vă aduce bani în această lună. Armonie, îndrăgostiții, uite Taurul, armonie, îndrăgostiții, o inimă plină, un prieten foarte bun este alături de voi sau printr-o prietenie, dintr-o prietenie puteți ajunge la ceva foarte frumos sau împreună cu un prieten faceți o călătorie, faceți ceva bun, vă ajută, vă susține cineva. Alții dintre voi așteptați un răspuns și răspunsul este afirmativ, alții dintre voi vreți să faceți niște lucruri, vă apasă niște gânduri, răspunsurile sunt da, iar pentru alții dintre voi va fi în funcție de ceea ce simțiți și de cât de mult vă îndoiți. Cu cât aveți mai multă încredere, cu atât mai bine. Inițialele sunt S și Y. O bomboană, ceva dulce, se îndulcește ceva sau atenție la zaharuri. Vă mulțumesc foarte mult, vă doresc să aveți o lună minunată, să fiți bine oriunde vă aflați și să ne auzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!